Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre o boală care se numește mana castraveților. Această boală este foarte periculoasă și ne poate lăsa fără cultură de castraveți. Astăzi vom vorbi despre care sunt condițiile optime pentru dezvoltarea acestei boli, cum arată aceasta, cum se manifestă boala și ce trebuie să facem ca să prevenim apariția acesteia. Și sigur că vom vedea două cazuri, dacă această boală este deja prezentă, dacă boala este într-un stadiu incipient sau dacă ea este într-un stadiu foarte avansat. Ce putem face în aceste cazuri? Toate aceste informații veți afla astăzi, dacă rămâneți cu mine în următoarele minute, iar între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Mana castraveților, așa cum am spus mai devreme, este provocată de această ciupercă care se numește Pseudoporonospora cubensis. Condițiile ideale, condițiile optime pentru dezvoltarea acesteia sunt temperatura medie spre scăzută, adică de la 20 până la 15 grade, cel mai bine este atunci când temperatura este în jur de 15 grade și umiditate excesivă. De ce este atât de important să știm care sunt condițiile optime pentru dezvoltarea unei boli? Pentru că dacă le știm, dacă știm care sunt aceste condiții, ne este mult mai ușor să prevenim apariția bolii. La fel ca și în cazul acesta, atunci când vorbim despre mana castraveților. Ce înseamnă acest lucru? Cum putem să o prevenim? Și cum arată aceasta în primul rând? Această boală se manifestă prin apariția unor pete de culoare verzuie sau de culoare galbenă pe frunzele castraveților. De regulă aceste pete apar de jos în sus, adică prima dată sunt afectate acele frunze care sunt în partea de jos a plantei și pe urmă atunci când boala avansează, toate frunzele încep să se păteze. Apoi aceste pete de culoare galbenă sau de culoare verzuie se unesc, adică apar tot mai multe pete, ele se unesc și ca și rezultat, boala avansând, frunzele se brunifică și ele arată ca și cum ar fi arse de soare sau ca și cum ele ar fi afectate de frig. Iată așa arată această boală. Și această boală, din păcate, poate apărea oricând pe parcursul întregului sezon. Important este ca aceste două condiții să fie întrunite, adică umiditatea și temperatura despre care am vorbit mai devreme. Ce trebuie să facem ca să ne protejăm castraveții de această boală? Dacă castraveții sunt plantați în sere sau în solarii, atunci, în primul rând, trebuie să asigurați o aerisire adecvată, în așa fel încât circulația aerului să permită scoaterea umidității afară din solar, ca umiditatea să nu se acumuleze în seră sau în solar. Acesta este primul lucru. Al doilea lucru, dacă iarăși aveți castraveții dumneavoastră în sere sau în solarii, atunci încercați să nu udați castraveții seara, ci dimineață, pentru că acest lucru este de asemenea important. Seara se răcește afară, respectiv în seră și în solar, la fel, temperaturile vor fi puțin mai scăzute și dacă umiditatea va fi excesivă, pentru că dacă udăm castraveții seara, atunci umiditatea va fi acumulată în sere sau în solare și atunci se vor crea aceste condiții de care noi nu avem nevoie. De aceea, mai bine să mutați udarea castraveților pe dimineață și să nu-i mai udați seara. Încă un lucru care ne poate ajuta pentru menținerea umidității în sol și care nu va permite ca umiditatea să se evapore în aer, adică în mod excesiv, este mulcirea solului în jurul castraveților. Dacă solul va fi mulcit cu un strat gros de paie, de frunze, de fân, de iarbă cosită și așa mai departe, atunci umiditatea se va păstra în sol și nu se va evapora în aer și este încă un plus. Dacă castraveții sunt afară, sigur că și mulcirea ne poate ajuta, dar trebuie să fim foarte atenți că dacă în sere sau solare castraveții sunt mai protejați de umiditatea de afară, castraveții care cresc afară, în grădină, ei nu sunt protejați de ploi abundente și de lungă durată. Ei nu sunt protejați de ceață, de roa dimineții care se poate păstra 3-4 ore pe frunze și iată că deja s-au format aceste condiții. Tocmai de aceea, dacă aveți astfel de condiții și știți că, de exemplu, locuiți într-o zonă în care ceața este densă și se întâmplă ca aceasta să apară foarte des dimineață, sau rouă, sau
Dacă vin ploile, trebuie să începeți să aplicați tratamente preventive și despre care vom vorbi puțin mai târziu, ce putem folosi ca să ne protejăm castraveții, cu ce îi putem trata în mod preventiv. De asemenea, având în vedere că această boală se răspândește și prin aer, ea creează niște oospori și prin acești oospori ea se poate răspândi prin aer, adică dacă, de exemplu, vecinul dumneavoastră are castraveți și dumneavoastră aveți castraveți și prima dată ați observat această boală la vecinul dumneavoastră, să știți că ea poate veni foarte ușor și la dumneavoastră în grădină. Iată, este primul lucru de care trebuie să vă feriți. Dacă ați observat că la vecinii dumneavoastră castraveții deja s-au îmbolnăvit, trebuie să aplicați tratamente preventive. Dacă nu le-ați aplicat până acum, trebuie să începeți să le aplicați. Acesta este primul lucru. Al doilea lucru, această boală se poate răspândi și prin instrumente, adică acele instrumente cu care lucrăm în grădină. Dacă folosim foarfecă sau un cuțit, iată, aceste instrumente trebuie neapărat dezinfectate, folosiți alcool sanitar sau orice alt tip de alcool care poate dezinfecta aceste instrumente pe care le folosiți dumneavoastră. Încă un lucru despre care nu trebuie să uităm niciodată atunci când este vorba de boli, mai ales la aceste boli care sunt atât de periculoase, este vorba de rotația culturilor. Nu trebuie să uităm de rotația culturilor și să nu plantăm castraveți după castraveți în fiecare an. Pentru că dacă vom planta castraveții în același loc, an de an, atunci sigur că și în sol se vor acumula acei patogeni care ne vor afecta castraveții în anii următori. Dacă vorbim de preparate, sigur că mulți grădinari stau și așteaptă cu ce să stropim, pentru că mulți grădinari consideră că toate tratamentele, adică sau protecția plantelor împotriva bolilor, constă în tratamente, adică cu ce stropim. Dar uită că, iată, o serie de măsuri despre care am vorbit noi, ele sunt foarte importante, aceste măsuri pe care le luăm tot timpul și acest lucru ne ajută să prevenim o grămadă de boli. De aceea respectăm toate aceste măsuri, le luăm și putem să și tratăm castraveții noștri cu biopreparate. Dacă dumneavoastră mergeți pe bio, atunci le puteți trata cu biopreparate pe bază de Bacillus subtilis, Bacillus pumilus, adică pun o virgulă între aceste microorganisme, da? Adică acele biopreparate care conțin ori Bacillus subtilis, ori Bacillus pumilus, ori Trichoderma harzianum. Aceste microorganisme ne pot ajuta să protejăm castraveții împotriva manii. Aceste biopreparate trebuie folosite odată la 10-14 zile și imediat după ploi abundente sau dacă la dumneavoastră este ceață, de exemplu azi dimineața ați avut ceață densă sau ați avut o rouă foarte abundentă și castraveții au fost uzi și au stat cu acele frunze ude o perioadă mai lungă de timp, de exemplu 3-4 ore, atunci așteptați ca roua să se usuce. Dacă nu este soare puternic, puteți să aplicați un tratament. Dacă soarele este puternic, atunci așteptați până seară, până când apune soarele și atunci aplicați aceste tratamente în mod preventiv. Și numai așa putem să ne protejăm castraveții împotriva acestei boli. Dacă boala deja a apărut, pentru că de foarte multe ori noi uităm de aceste măsuri și o observăm, adică observăm această boală doar când ea deja apare sau mai rău atunci când frunzele deja încep să se usuce și iată ce avem de făcut. Dacă boala se află într-un stadiu incipient, adică ați observat apariția acestor pete doar pe frunzele de jos, doar 2-3 frunze, toate plantele trebuie curățate de aceste frunze. Atenție, dacă nu toate frunzele sunt afectate. Nu putem tăia absolut toate frunzele pentru că altfel planta nu poate trăi fără frunze. De aceea tăiem frunzele de jos și atunci aplicăm tratamente pe bază de, cum am spus mai devreme, Bacillus subtilis, pe bază de Trichoderma sau pe bază de Bacillus pumilus. Și iată a doua situație în care se pot afla grădinarii este atunci când absolut toată planta este afectată, frunzele sunt deja maro, deja se usucă și nu avem ce face. În cazul acesta
plantele se elimină din grădină sau din sere sau solarii și udați pământul, udați solul în acel loc unde erau acești castraveți, udați cu biopreparate pe bază de Bacillus subtilis sau pe bază de tricoderma și nu mai plantați castraveți pe acel loc. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper ca castraveții dumneavoastră să fie tot timpul sănătoși și să vă bucure cu recoltele lor bogate. Ca de obicei vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Puteți să vă abonați la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să vezi notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!